mai sunt băiatul toxic și da. Nici cum Among Us. Și desigur, sunt impostor. Nu se poate să pici. Și youtuberul vostru preferat. Impostor. Nu se putea să pici impostor. Da, am început meciul cu un impostor. Vreau să-l omor pe domnul. Îl omor pe el. Vreau să-i dau cuțit. Domnul. Na, țepă, frere. Și bine că a dat lumina încet, că era să mă facă, credeam că mă vede. Țepă, frere. Primul meci câștigat cu impostorul. Da, i-am pus numele Rafael. Să-i nebunesc. Știu. Hai, al doilea meci. Stai. Impostor! Nu te cred. Am mort. Nu te cred, impostor. Din a doua rundă. Uira. Ce să facă? Nu-i dau cuțit. Ca să nu vină nimeni. Îi dau cuțit. Ba, mă duc aici. Bine. M-a văzut cum i-am dat vent. M-a văzut cum i-a dat vent. Gata, bă! Al m-a văzut, bă, fratele meu. Da, filmez cu căștile. În primul rând. Hai, mă, nu sunt eu, proștilor. Voi sunteți. Bă, m-a văzut cum mi-a dat. Dacă erau luminile stinse, mă, nu mi-a venit mie ideea să sting lumini. Am o idee. Merg un pic impostor, dau sabon la lumini. Da. Nu m-a votat pe mine, credeți-mă. What? Eu cream că zice de mine. Nimeni n-a ieșit afară la zăpadă. Mă, că ne-ați enervat, vă stingem luminițele. Eu că sunt mai deștept, mă duc pe aici. Și cine vine primul, îi dau kill. Da, fiți atenți, îi dau kill. Cine vine primul? Mă fug aici. Mai vine cineva? Repede, fă luminile. M-a văzut cum erau lângă corp, fratele meu. M-a văzut cum eram lângă corp. Stați, n-am modul să pic impostor. Vedeți? Niciun mod de picat impostor. Ăsta e, dar nu-l apăs. Nu vreau să trișez. Adică ăsta e. E ăsta de lângă speed. E de sub speed. Asta. Dar nu vreau să trișez. Nu știu de cine era modul. Era timpul să pic și crewmate. Deci nu cred. Seria asta cred că a fost nebună, că am picat de 2 ori impostor la rând. Oh my god. Am enervat. Cum face petul, lol? Lol, nu se vede pet, zici că n-am pet. Nu. Ia, nu mai fac task-ul ăsta că e imposibil. Voi cine credeți că e cu alb? Ziceți, cu albastru deschis. Ziceți în cine credeți că e cu albastru deschis în comentarii, că sunt 2. Mă, să aud perfect căștile astea. Dar nu sunt de gaming.
ce mă, că nimeni nu te vede? Nu, mă, ce mă, că nimeni nu te vede? Yellow, oh my god, nu mă, tu ești. Nu, tu ești, sau impostura a ieșit. Mă fac căștile. Doamne, așa. Bă, ce calmine la urechi. E 11 și 2 minute. Da, și seria are 5 minute. Bă, nimeni nu l-a votat pe albastru, ăsta era cu el? Da, și acum avere, cine mai e? Albastru, că m-a omorât. Petu. Vreau să văd Petu. Uite ce plânge. Petu. Ma! Dacă aș fi impostor, i-aș închide U. Dacă aș fi impostor și mă dau în judecată, că sunt impostor cu el, i-aș închide ușa pe unde merge. Și aș da task mereu aș da probleme mereu în ura electrică. Vreau să-l sabotez, că dacă mă dau în judecată. Băi, vedeți că e ciudată? E și pe, când mergi pe spațiu. Ei, am văzut naveta cu care mergeam și am câștigat. Da, Petul meu e din nou fericit, știe că sunt lângă el chiar și dacă sunt mort. Cum ar fi să pic din nou impostor? Să pic impostor, să pic impostor, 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 impostor. Crewmate! Ăsta va fi ultimul meci, din păcate. Am filmat destul, are 7 minute. Facem până la 10 minute. Știam eu. Eu tot cred că... Și fix când vreau să dau report. Arită, nu văd pe tu, da mă report. Chiar am murit. E el și am uitat. Ziceți dacă o să pic impostor, țineți-mi pumnii. Să pic și eu impostor în ultimul meci de pe serie. Glumesc. O să mă uit și pe canal să văd care sunt cele mai multe like-uri ca să fac un episod mâine. Cineva din nou a căzut. Task-ul ăsta mă enervează. E ușor să-l faci pe laptop sau calculator. Hai că ăsta a fost ușor de data asta. Asta e ușor. Gata, frate. Și termin și task-urile. Vă arăt? Oh, nu te rog. Hai, mă, că vreau să fac ceva. Uite să vorbesc. Eu
Eu când mai joc Among Us nu mai vorbesc. Nu înțeleg ce înseamnă GG în engleză. Ha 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 ha. Ce? Ăsta râde de noi. Și când e fantomă, eu nu știu tot ce înseamnă GG în engleză. Imposter, no. Cu cine era? Ha, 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 ha. Hai să-mi schimbăm tu? Ce, nu-mi plăcea înainte, nu știu. Alb. Oh my god, speriat când văzut așa. Hai, impostor, țineți în pumni, impostor! Pe bune. Pe bune, se mai filmează? Da. Pe bune. Pe bune. Da, dacă vreți să luăm prieteni să ne jucăm Among Us. M-am speriat! Fix la final ăla pe mine s-a dus. Da, cam aici s-a terminat episodul. Nu uitați de un like, blăniță! Nu uitați de un like, blăniță! Și de un subscribe. Și să vă abonați la canalul meu. Și mă duc să văd cine a strâns cel mai multe like-uri. Ce puteți să strâng cel mai multe like-uri ca să-l facem mâine.